Petrecerea de pietoni este un loc foarte interesant. Pentru unii pietoni este o proprietate privată moștenită de la mama și de la tata. Se pot plimba pe ea, pot vorbi la telefon. Petrecerea de pietoni suntem în perfectă siguranță. Tragem gluga pe cap, punem telefonul la ureche și ne lăsăm liniștiți, viața în mâinile șoferilor care trec. Și nu doar viața noastră, și a urmașilor noștri, să știe și ei cum se face. Pentru unii șoferi este un loc extraordinar de parcare, deoarece știi unde ai lăsat-o, unde petrecerea de pietoni, într-o parcare mare poți să o pierzi. Unii șoferi o parchează perpendicular petrecerea de pietoni, ca să poți să intri direct în ea atunci când se grăbesc. Avem și pietoni responsabili, care se uită stânga, se uită dreapta, dar hop, când s-a uitat în stânga, hop, a trecut taxiul. Și aici îl avem pe Spider-Man. Și acum, lăsând gluma la o parte, atunci când treceți petrecerea de pietoni, uitați-vă în stânga și în dreapta. Dacă vă lovește o mașină, vă garantez eu că atunci când ajungeți la spital, nu mai contează dacă ați avut dreptate sau nu.